E bună, nu mai pot, o să filmez gen așa. Am început intro-ul înainte ca să vin, fiindcă sunt cu două persoane care mă așteaptă, scuze, mai pot de apostă. O să facem un joc super tare. Și am început intro-ul fără să-l vezi pe David, orice. El tot timpul se prostește și se bagă înaintea mea și al lui Limpi, normal. Așa că da, ea este Limpi. Hello. Și el este David Clovnu. Bună ziua, vă urmăresc pe TikTok. Așa. Și el va fi clovn de care noi vom fugi. Bă, tu ești clown. O să fie clovn, adică o să ne facem că e un clovn din Scary Clothing. Da, și nu va fi casă și va trebui ca să fugim. Ești gata? Yeah. Tu ești gata să ne alergi? Da, ai voie să ne dai cu orice vrei tu în cap, chiar și dacă să-mi spargi capul, ai voie. Dar, înainte de toate, eu cu Limpi o să începem să fugim. Da, eu filmez. Filmăm amândouă. Da, tu filmezi încolo încoace. O să începem ca să asta. Deci, David, tu du-te în casă. N-ai voie să te uiți pe geam. Multe videoclipuri ca să le unim, bine? Exact. De fapt, uite, stai acolo la poartă, aici așa, și numără... Până la 10. Nu până la 10, până la 60. Că mă s-a ascuns la 60. Nu mă-ți ascunsa. Da? Deci, numără până când auzi un urlet, până când noi țipăm, da? Bă, tu din când în când să mai oprești filmarea ca să le potrivim, vrei? Gen, știi cum îți fă? Nu merg, că nu urlam noi. Fugi. Ok, eu am luat de aici așa. Da? Ca să mă asigur că ferișorul meu nu va strișa. O să pe partea asta. Gata! Ok. Ok, el este acolo. Nu mai pot de obosită chiar. Care m-a extenuat. Și el este... Vai de mine, eu chiar nu mai pot. Sunt chiar foarte obosită. El a mers în partea aia lentă. O să vadă acum ce face și Limpi. Așa că o să vă las. Pa! Mor. O să mă ascund după o mașină pe aici. Sau stai că știu. Burtă, ce să zic? Gras copilul. Am mai zis asta odată și am răgăit. Dă-ți camera. Te să de pe aici. Tu mă filmezi. Nu pe tine, fă. Eu mă duc la baie, după venim. Nu vom fugi. Vom fugi repede. Hai, Limpi, repede. Ok. Am un plan. Mă voi ascunde pe mașina asta albă. Tu trebuie să vii după mine? Da. Tu mergi. Nu, eu am zis că eu am un plan, vorbeam cu ei. Am idee. Nu te fugi. Deci eu mă voi ascunde aici așa și o să stau aici așa. Singura, eu chiar nu mai pot. Limpi acum am fugit încolo. Nu știu ce să fac. Are spațiu de tot care fac. Okay, nu știu dacă... Da, și-a dus telefonul. Ok, vom merge să vedem. Cum vedeți, nu știu dacă s-a dus telefonul. Dar cred că m-a văzut. Fiindcă el e foarte și tare. Ok, să vedem. Nu-l văd. Ok, cred că vom merge pe partea aia, da? Ok, făcut dezmăjdine foarte greu. Ok. Să așteptăm. Limpi acolo, la colț, nu știu dacă o vedeți bine, nu cred că aveți cum. E vară și voi.
știi. Mine. Bă, iar mă pești pe mine. Mor. Acum fac și pe mine. V-am arătat, am întors camera invers. După cum puteți, aici așa sunt eu, sunt foarte extraordinată, nu mai pot. Bun, îmi văd părul pe spate, fiindcă nu mai pot și hai să vedem ce face David. Ok, am ascuns pe mașină, după cum puteți vedea, și nu-l văd. E foarte scary această chestie. Ok, să vedem. V-am zis, nu-l vedem niciunde. Ok, o să încerc, cred că, ca să merg încolo. Nu știu. Ok. Am ascuns după mașina asta, pe cum puteți vedea. Ok, ne punem aici așa jos. Ok, să vedem ce face și Limpi. V-am arătat-o pe Limpi. Acum am scăpat de David și voi fugi. Din toate forțele mele, deoarece n-am ce să fac. Ok. Cred că nu m-a văzut. Ok, stai să văd. Ok, merge foarte încet. Eu o să merg mult mai departe. Deoarece vreau să mă asigur că nu mă va găsi. Voi sta puțin așa. O să vă arăt ce face și colega mea Limpia, așa că pa! Pe aici? Nu. Mă uit? Da. O fi pe aici undeva. Mă caută. Ok, m-a căutat, yes. Uitați-le acolo. Mă caută. Normal. După cum puteți vedea, Limpi vine încoace. Ok, și acum vom aștepta. Ok, stați puțin. Ok, Limpi este acolo. Haideți să mergem să vedem ce s-a întâmplat. Ok, haideți că acum ne mergem. Ok, mergem. Ok, ne-am întâlnit cu Limpi. Acolo este bunicul, toată lumea acolo, tot. Luna și am scăpat de David. Yes. Am mai dat stop. Da, am oprit filmările, nu le-am dat Și eu. sport. Jos că scrie acolo. Acum am pe film. Nu știu dacă e singură. Iar se pișă pe ea, fac. Ok, acum o să întorc invers camera. Bine, acum a sărit pe altul. Undeva aia să mor. Și acum ăsta este Asta nu știu, terminat ultimul, nu ultimul, ce doamne. Ultimul făc. Nu mai am spate. Ok, s-a terminat videoclipurile, s-a terminat acest videoclip. Și David face crize, dar în fine nu ne pasă nouă. Aceasta a fost Limpi, a fost foarte bună. Și acesta a fost David, care să ne vazi în orice. Dați like, subscribe, apăsați pe clopoțel și ne vom vedea data viitoare. Pa!